Deci, PNL-ul este un partid în momentul de față rupt de ceea ce înseamnă imaginea pe care a avut-o cândva, cu inși grei la conducerea și în fruntea partidului. Fie că vorbim despre Călin Popescu-Tăriceanu, Dan Radu Rușanu, nu mai contează acum, eu nu vreau să nu vorbesc despre ei ca fiind niște imaculații ai politicii din România. Erau niște personaje ușor recognoscibile în spațiul public, fie prin ideile pe care le propagau, fie prin chiar înfățișarea lor, în sensul în care erau oameni care veneau de la începutul anilor 90, aveau imagine deja creată, o prezență în spațiul public. La ora actuală nu avem de face decât cu niște pigmei. Deci, dacă iei pe repede înainte pe votanții Partidului Național Liberal, cu excepția a două, trei nume, ceea ce este îngrozitor, ei nu mai știu să spună cine este leadership-ul PNL.